în dimineața asta o să vorbim despre o ramură a medicinei și anume homeopatia, o ramură care este un remediu mai puțin tradițional decât medicina bine cunoscută, decât la policlinică. Dar ce să vă povestesc eu știe cel mai bine doamna Tatiana Savciuc, medic homeopat. Bună dimineața, bine ați venit! Bună ziua! Așadar, ce înseamnă homeopatia? Deci, homeopatia este o terapie naturistă care, prin intermediul remediului homeopatic, stimulează mecanismele proprii de apărare ale organismului. Funcționează ca un vaccin. Un pic diferit, totuși, merge. Ceva, deci se confundă. Ce afecțiuni poate trata homeopatia? Deci, afecțiunile care sunt tratate prin homeopatie sunt foarte diverse, începând la tot ce se finisează cu it, adică orice proces inflamator, până la mici schimbări organice. Cel mai bine totuși merg dereglările funcționale în homeopatie. Știți, m-am documentat și am aflat că Organizația Mondială a Sănătății interzice sau nu susține tratamentul HIV, TBC, malarie, gripa și diaree la copii prin homeopatie. Deci copiii sunt protejați prin vaccinare. Deci fiecare medic homeopat își asumă și riscul, vede unde este limita de tratament în homeopatie, unde poate face ceva sau lasă pentru terapia alopată. Deci homeopatia este o terapie naturistă complementară. Sunt situații unde merge și singură ca tratament, doar medicul decide. Deci în primul rând contează să mergem la medic și apoi să apelăm la medicul homeopat. Medicul homeopat este și el un medic care are 9 ani de studii. Deci el și o ramură recunoscută de Ministerul Sănătății. Păi da, este al doilea sistem mondial de sănătate. Deci medicul homeopat decide, aici are posibilitatea de a trata sau aici sunt limitele sale de acțiune. Dacă mai vede ceva suspectă, pacientul este trimis, este investigat, merge ca terapie complementară. Ajungem la medicul homeopat din proprie inițiativă sau prin recomandare? Deci vin la noi și prin recomandare, dar mai sunt situații când mămica deja e epuizată, nu mai știe ce mai face cu copilul în fiecare lună, ia antibiotice, caută o alternativă. Deci homeopatia ne oferă o alternativă la antibiotice, de exemplu, da? Din ce constau preparatele homeopate? Deci remediile homeopate sunt remedii naturiste, sunt din regnul vegetal, natural, animal, deci este, ca cel mai simplu exemplu, este din plante. Deci planta este uscată, macerată în soluție alcoolică, apoi ea este diluată, potențată, picurată pe globule mici, dulci de zahăr pe care copiii le au cu plăcere. Nu e Vorbeam mai devreme despre miere. Mierea este poate fi catalogat ca un preparat homeopatic pentru că pe timpuri se folosea mierea în loc de antibiotice, pe plăgi, pe răni. Mierea nu, dar albina da. Albina? Da. Deci acupunctură de albină. E un pic diferit. Deci remediul din albină este apisul, se numește. Deci însă și albina se numește în latină apis mellifica. Deci cu toții știm ce se întâmplă când ne pișcă o albină. Un edem, hiperemie, roșață, usturime. Dacă aplici ceva rece, se ameliorează. Deci orice situație de așa fel, fie o artrită, fie orice edem, îi dai remediu homeopatic apis și s-a rezolvat o comunitate științifică britanică anunță că de fapt homeopatia are același efect ca și efectul placebo. La copiii mici, sugari și la animale mai este homeopatia în veterinărie, deci discuția dispare. La cel micuț de o lună care vine mami cu care colice, nu știu mai ce, dai granulele, apoi se ameliorează starea, deci nu știu ce fel de placebo. Și spre final, în ce cazuri trebuie să ne adresăm la un medic homeopat? Deci dacă pledați pentru o terapie naturistă, ecologică, fără efecte toxice, nu aveți decât să vă adresați. Terapia homeopată garantează 100% însănătoșire? Dar cine garantează asta? Nimeni. Noi vă mulțumim foarte mult pentru discuții și să aveți pacienți însănătoșiți grabnic. Mersi. Am discutat în această dimineață cu doamna Tatiana Savciuc, medic homeopat la Prima Oră. Să fiți sănătoși.